Deci cum dracu poți să fii atât de retardat? Neața băieți, eu sunt Billy și bine ați venit la un nou vlog. Astăzi vreau să trec de intro la clasic, pentru că vreau să trec direct la subiect și să vă povestesc o zi din viața mea de acum 4-5 ani de zile, când eram încă în România și aveam un prieten foarte bun care muncea la București, muncea pe rupte, ca să facă și el niște bănuți. Și la o perioadă venea și el acasă. A venit momentul să vină acasă într-o zi frumoasă de toamnă, cam cum e asta acum la mine aici. Și mă sună, mă întreabă ce fac, vorbim chestii uzuale și îmi zice, bă, hai să ne vedem pe București, la biserică acolo. Cei care sunt din Alexandria știu la ce mă refer și unde este acest loc. Păi zice, bine mă, hai că vin, nicio problemă, dar așteaptă și pe mine 5 minute că trebuie să mă schimb, să iau ceva în gură repede, că nu mâncase nimic, eram rupt în gură. Și zice, bine, când mă așteaptă omul acolo, ajung și dăm salut noi, nevăzându-ne de aproape o săptămână, eram rupți unul de altul, ne erau în dor, deci aproape că am plâns amândoi. Mă întreabă, bă, ce vrei să facem? Și zic, păi bă, stai mă puțin așa, că tu m-ai chemat pe mine afară și acum mă întrebă mine ce vrei să fac. Dacă m-ai fi întrebat asta când eram acasă, ți-aș fi spus să stau acasă. Dar dacă m-ai chemat aici, m-am gândit și eu că ai un plan, înțelegi? Mă rog, îi zic, bă, hai să mergem la Nala. Repet, cei care stau în Alexandria știu despre ce mă refer. Hai să mergem la Nala ca să bem și noi o cafea. Bine, pe drum înspre Nala, el scoate din rucsac un cui. Era a 4-a, 5-a oară în viața mea când văzusem un cui făcut cu iarbă, nu vă gândiți la cui de dat în perete, că nu așa. Și am început să râd ca prostul când l-am văzut și am zis, cât de retardat ești? Și m-a întrebat de ce, mi-a spus de ce zici mă că sunt retardat, ce ai luat o razna? Pe vedere, în primul rând suntem pe un drum public, în al doilea rând mai trec persoane pe lângă noi, iar tu scoți sărăcia aia aici, no, nicio problemă. După ce i-am spus asta, că trece lumea pe lângă noi, s-a schimbat la față omul și și-a dat seama. Tocmai de asta nu l-a băgat în ghiozdan și l-a aprins. Nicio problemă. Fumam noi pe stradă, că știi chestia aia, când ajungi cineva, nu mai ți-e frică de nimeni, nu mai ai obligații, nu mai ai restricții, faci ce te taie capul. Adică noi aveam un pardon prezidențial de care ne foloseam în folosul nostru, înțelegeți despre ce vorbesc? Și ajungem în față la barul acela, cafeneaua aia, Nala. Ajungi acolo pentru că e o distanță de aproximativ 5 minute, cam așa 5-7 minute. Bă, nu fumase în cuiu. O stradă care, deci, zi de zi, pietonal vorbind, bă, nu treceau maxim 3 persoane pe oră acolo. Maxim 3 persoane pe oră treceau pe strada aia. Bă, în ziua aia, nu știu ce s-a întâmplat, înmormântare, nuntă, strângere de fonduri, datul pâinii pe gratis, nu știu ce dracu s-a întâmplat acolo. Că erau 10 de persoane care treceau pe lângă noi și noi eram cu cuiul în mână, fumam, eram... Adică noi eram cineva în momentul ăla, știi, pentru că, mă rog, cam cât să fii de retardat să-ți vină o idee ca asta. Zici așa, bă, hai să nu mai stăm afară, că ne vede lumea, hai să urcăm sus. Și eu, în momentul ăla m-am gândit, bă, ne urcăm sus, să-l aruncă, mergem, bem o cafea, râdem ca proști, știi că eram sparți. Și zic, da, bă, nicio problemă, hai sus. Am urcat sus cu cuiul, pentru că era neterminat și el a zis, eu nu mi-arunc banii pe stradă. Bun, am urcat sus, toți chelnerii, barmanii de acolo ne știau gradul de retardism pe care noi îl avem, era un grad avansat și când am intrat, bă, poate nu și-au dat seama sau poate le-a fost rușine să zică, nu știu nici acum. Cert e că restaurantul ăla nu mai este în momentul de față, mă rog, nu știu dacă avea relevanță să spun asta pe vlogul ăsta sau nu. Ne-am pus la o masă, nu o să uit masa aia niciodată, a fost masa din dreapta, a doua din spate sau penultima în față, depinde cum vreți să o luați. Noi fumam liniștiți. Deja ajunsesem într-o perioadă în care eram pur și simplu leșinați, ochii mei erau așa, nu mai aveam stres de nimic și de nimeni și încă mai aveam din cuiul ăla. Și vine acel chelner la noi, Florin, și zice, bă, aveți mare grijă că sunt foarte mulți oameni pe aici și sunt unii care or să sune poliția dacă vă văd, pentru că sunt oamenii mai cheaune, așa, știi? Am zis, și ce? Adică, și ce, mă?
Bă, tu nu știi cine sunt eu, înțelegi? Am fumat repede, deci el, prietenul ăsta al meu când a auzit, eu n-am avut stres, că eram așa chill și eram în lumea mea și nu mă interesa. Și prietenul ăsta al meu când a auzit, băi nene, nu vreau să zic că l-a fumat, l-a tras pe nasul, deci făcea... Cum de cuiu, nu e cuiu. Așa simplu, deci eu n-am văzut niciodată. Și zic, hai să jucăm un biliard. Ne-a pufnit râs, să-ți dai seama că n-am zis să jucăm biliard, pentru că bilele, exceptând că bilele alea erau măricuțe, s-au făcut mai mari. Bă, mult mai mari. Deci nu știu cât de mari să zic că erau, dar erau mari. Erau mari. Am jucat noi și înainte să terminăm meciul, ca să vedeți în ce hal am terminat meciul de campion mondial de biliard, de snooker, de ce vrei. Eu mai aveam o bilă pe masă, iar el era la neagră. Dar el avea așa, era rândul lui. Era bila albă, bila mea și bila neagră. Adică era față în față, nu putea ca să dea cu curbe, cu nebunii, ca să dea nicio șansă. Singura șansă era să dea de-aia sărită, ca la pac. Bun, se duce omul și zice, bă, să vezi că dau sărită și îi dau maxim. Omul acum se pregătește, îți dai seama, fumat fiind maxim, nu-și dă seama cât de tare să dea cu tacul ăla. Și bagă tacul sub bilă, îi face de 2 ori așa, țac, țac, țac. Bă, și a 3-a oară când a dat cu bila albă direct pe marginea la masa de biliard și din masa de biliard, că masa de biliard acolo era ca un fel de trambolin, adică când te plictiseai de biliard puteai să sări pe ea. După masa de biliard, bă, sare direct în geam. Nu vreau să zic că a spart geamul, l-a făcut praf. Bă, praf l-a. Acum îți dai seama că noi nu puteam să mai stăm acolo ca să plătim geamul, că nu am fi putut să-l plătim, dar nu avem bani, că situația, anii, tinerețea, te mănânc. Plecăm de acolo, nici nu ieșim bine, poliția locală în dreapta noastră, la 15 metri. Deja am început să transpir tot, mă făcusem roșu. Bă, un roșu de la... Nu am roșu, să vă arăt cum mă făcusem eu atunci. Și am tăiat-o la fugă. Păi în momentul în care noi am tăiat-o la fugă, nu e clar că au tăiat-o și aia la fugă după noi, că s-au gândit că i-am văzut și avem ceva la noi sau s-a întâmplat ceva de fugim ca acolo. Au fugit și noi la fel. Bă, nene, și la un moment dat, deci cum am fugit noi, cei din Alexandria o să știe despre ce vorbesc, am fugit și se face strada ca să te duci la grădinița de la liceul IPT. Când trecusem noi de grădinița aia de la IPT, băi, au intrat în grădiniță fugind și m-am uitat instinctiv în spate ca să văd pe unde mai sunt ăștia, dacă mai au mulți și ne prind, că îți dai seama, noi fiind hai, eram puțin cam obosiți în momentul. S-au dus acolo și l-am oprit pe ăsta, îi zice, să vedem și noi ce se întâmplă. Bă, taci mă, că ăștia fac așa ca să ne prindă, să deja aș vrea să filme omul, că fac capcane de-astea, că cam filme, ca să ne prindă, să nu ne dăm seama. Vină mă, drac, cum face prostul ăia. Am intrat acolo, bă, și leșinase o femeie. Acum deja ne panicasem, că a leșinat femeia, noi am crezut că a fugit după noi. Omul inteligent, fumat fiind, a intrat acolo și a zis, deci a făcut o față de aia serioasă, intră acolo și zice, dați-vă că eu sunt medic. M-am dus, l-am luat, le-am zis oamenilor ăia, mă scuzați, este puțin nebun, are certificat, nu am ce să-i fac, l-am luat afară și a venit momentul în care eu am scăpat. Ce moment? M-a sunat tata. Ce faci, Andrei? Eram spart. Și zic, bine. Îmi zice, ia vină tu până acasă că trebuie să vorbim ceva. Și deja am crezut că ne-a văzut cineva, pentru că restaurantul la Nala era lângă nașii mei, unde stăteau ei, și am crezut că m-au văzut sau ceva și neștiind atunci și ne lăsându-mă în primul rând să fac așa ceva, am zis, gata mă, să vezi ce, să vezi. Și m-am dus acasă. M-a chemat acasă să fac focul la grătar. M-am apucat să fac focul la grătar și m-am apucat de băutură singure, acolo jos la grătar, în timp ce eu făceam grătarul. Când au venit ai mei, jos, cu prieteni, cu familie, cu rude, vecini, era ca o nuntă la noi acolo la garaj. Am zis, eu vă aștept sus că mi-e puțin rău. Nu mi era rău deloc, dar nu mai vreau să stau acolo pentru că se vedea pe fața mea că sunt terminat.
m-am pus pe canapea, mi-am dat drumul la un film, maxim 3 minute a fost și am adormit blanau așa, blanau. Și acum hai să trecem mai departe și să vorbim despre coronavirus în UK. O să vorbesc foarte repede despre coronavirus în UK, la modul ce se întâmplă aici și ce lege au dat și așa mai departe. Bă, aici nu s-a dat nicio lege, nu ești obligat să stai în casă, vin milițienii cu megafoane, cu morți răniți și zic că stai în casă, protejează, spală-te pe mâini și așa mai departe, dar nu e ca în România să-ți dea amenzi sau chestii de genul. Adică eu dacă vreau să ies pe stradă, eu pot să ies pe stradă oricând și la orice oră, nu-mi zice absolut nimeni nimic. Doar că eu și cu ai mei am decis acum vreo lună de zile ca să intrăm în carantină, într-o carantină făcută de noi, că mai bine te protejezi decât să faci doar o prostie. Al nostru premier, nu o să dau numele, că poate nu fi bine, poate se întâmplă ceva, bun, a zis că el nu ia nicio măsură, că trebuie să ne îmbolnăvim cu cât mai mulți, ca să treacă virusul cât mai repede și că o să ne moară persoane dragi mai repede decât ne așteptam. Și când am auzit așa, am zis că să dea Dumnezeu și măicuța Domnului ca să iei cu virusul ăla. Și situația aici nu e așa wow, adică la modul toată lumea e liniștită, toată lumea e bine, nu se plânge nimeni. Atât ăia 4-5 mii de morți care... Da, vom trece despre asta și voi face un vlog următor în care o să vă explic mai multe despre coronavirus în UK și care este situația de fapt și câți infectați sunt, câți morți, câți răniți, câți sănătoși, câți s-au vindecat, ce le s-au mai dat, câți bani se dă statul persoanelor, câți bani dă statul firmelor și așa mai departe. Dar până data viitoare nu uitați să apăsați butonul de like, să dați un share mare pe Facebook, pe Instagram, pe story, unde vreți voi, pentru că vă ajută extrem de mult. Să-mi lăsați jos în comentarii părerea voastră despre vlogurile mele, despre vlogul ăsta în special și celelalte și să-mi spuneți, bă, faci ceva bine, bă, nu faci ceva bine, pentru că mă interesează foarte mult părerile voastre, că de-aia dracu le fac pentru voi, nu le fac pentru mine. Și mai trebuia să mai zic ceva, stai așa. Deci am zis de like, am zis de share, am zis de cum. Subscribe, mă, dracu, v-am pupat.